Nu-i stațiune, nu-i metropolă, dar e locul unde s-a întâmplat ceva neașteptat. La Jebel s-a deschis o cafenea cu vibe italian, chiar aici, unde până și ziua de luni pare vineri. D'Amuro Café. Numele sună bine, dar aroma pur și simplu te dă pe spate. Și nu e doar pentru că îți place mirosul de cafea, ci pentru că e Hausbrand, adusă tocmai de la Trieste, o marcă italiană cu o istorie de peste 130 de ani. Are un gust echilibrat, cu note de pâine prăjită, biscuiți și un strop de la dolce vita. Hausbrand. La prima strigare nu e ușor de pronunțat, dar nu trebuie să-ți bați capul, poți să ceri pur și simplu un espresso, iar Maria îți va aduce celebră cafea italiană. El oltean, ea moldoveancă. S-au cunoscut în timpul studenției la Timișoara, s-au îndrăgostit, s-au luat și au plecat în Anglia, dar visul lor clar nu era acolo, era aici. La Jebel, într-un loc liniștit, departe de forfota orașului. Ne-am mutat aici și la scurtă vreme am văzut că în Jebel nu prea unde să ieși. Lucrând în domeniul Oreca, m-am gândit că ar fi frumos să întoarcem ceva comunității, așa s-a născut și D'Amuro. Nu văd de ce până la urmă Jebeleanul nu ar da o cafea bună. Jebelul este ca un sat cu suflet de metropolă. Aici trăiesc bănățeni, moldoveni, olteni, tihoreni, toți ca într-o familie mare. Este ca un fel de cosmopolit rural. Noi ne-am adaptat foarte repede. Echipa D'Amuro nu ar fi completă fără Adrian, asociatul care s-a alăturat unui vis devenit realitate. Mi-a plăcut maxim ideea și am zis ok, mă bag în business. Într-un final m-am ales cu o cafea bună și cu Maria. Maria este de departe sufletul locului. Unii vin pentru cafea, alții pentru atmosferă, dar cei mai mulți vin pentru Maria. Flat white echilibrat, cocktailuri care te trimit în vacanță fără bilet și o limonadă adevărată. La D'Amuro totul e real, chiar și zâmbetul gazdelor. Într-o lume grăbită, D'Amuro Cafe e un loc care te oprește din alergare, te apropie de jebeleni, este locul perfect pentru socializare și, evident, îți amintește de ceea ce contează cu adevărat. O cafea bună, o vorbă caldă și sentimentul că ești exact acolo unde trebuie. D'Amuro, cafea cu suflet, într-un sat cu zâmbet sincer.